Da. Nu, de să ții și... Da. Oana, ce vreau să te întreb? El are mobilitate, dar o persoană care nu are mobilitate cum el, ce-i face? Cine are mobilitate? Adică e mai... Flexibil, Da. colegul Bobby. Vă adaptați în funcție de pacient. Dacă nu ai mobilitate, duceți mai până cât poate, cum poate. Trageți de el. Îl rupe. Da. Și în fața lor să stai din nou față în spate, lateral, să vedeți. Da, rozul, mai grele. Unde simți? Păi da, așa, cu picioarele lor. O două ori care te-au întors. Da, pentru că m-am stresat. Da, și asta. Balansul. Da, și așa, și să ridică în spate. Da, Și circulația. Deci simți că e mai relaxat. A, poți să vin... și Da, să fie menții. sincer, poți să spui că nu simți nimic, nu e nicio problemă, noi ne sperăm. Așa. Așa, relaxați cum se de obicei. Chiar nu vedeați să stau. Uite, picioarele sunt sensibile în dreptate. Dacă el ar încerca să tragă un pic abdomenul, nu? Deci uitați-vă la el acum cu ce să tratați. Eu trebuia să facem o poză de înainte și o poză după. Da. Să vedeți cum se vedea. La picioare e deja Voi nu sesizați nimic? Ba da. La poziția lui vi se pare că era Parcă corect? s-a mai întins puțin spatele, o idee, da. Dacă se întoarce. Nu mai e... Da. Acum e... Eu îl văd mai mult în el acum. Da. De Știi, mai înaltă. știi cum e? Cum l-ai pus tu? Da, este Cum l-ai așezat tu prima dată ca să vadă mai bine Și parcă și musculoza. piciorul Nu? drept e Da. un pic mai... E mai drept. Da, Deci ce ai făcut nu mai mai exact? face... Ca să stea. L-am pus să corecteze. Eu, de regulă, la face de gen, fac treaba asta ca să văd dacă poate să corecteze. Dacă nu poate să corecteze, îmi dau seama că tratamentul îl fac la degeaba. Dar dacă eu încerc să-l și dau un pic ca să corecteze și văd că poate, înseamnă că ne putem lucra mai departe. La piciorul drept, nu, bine că știu că din cauza posturii, dar nu are un pic de valru pe dreptul. Niște exerciții de... Care Merg nu așa un pic, nu? mai multe exerciții. Să merg un pic partea internă, da. Da. Deci voi sesizați o diferență? Da. Îi vedeți?